Axula este cel mai grav accident care se poate întâmpla unei ființe umane. Iar electrocuția este cel mai gravă dintre ele. Siguranța e cea mai importantă. Deci noi mamele ne gândim că mâncarea trebuie să fie prioritatea pentru copii. Siguranța e cea mai importantă. Răbdarea. Părem sau încercăm să fim puternici pentru părinți, pentru familie, să încercăm să nu mai fim slabi. E o muncă continuă, adică nu se termină niciodată. E așa o luptă cu tine pe care este foarte importantă, adică să înveți să te accepti tu pe tine. Că nu mai ești cum ai fost și că acum arăți așa și așa trebuie să te obișnuiești și așa o să fii mereu, că n-ai cum să faci nimic. Vorbim acum despre copii și anume despre cea mai minunată dintre ființele umane. Sunt puritatea acestei lumi, acestei existențe. Tipurile de resurse sunt diferite în funcție de vârstă. Când încep să meargă, sigur că arsurile cele mai frecvente sunt prin lichid fierbinte, pentru că încep să investigheze mediul înconjurător, văd o ciorbă pe jos, să duc spre ea. Asta este realitatea, pentru că vin 70-80% dintr-o ciorbă, după care se fac de 4-5 ani, cele mai frecvente se transformă în flacără, pentru că ei încep să investigheze chibrituri, îi văd pe părinți cum fac mâncare. Bună dimineața, bună dimineața! Bonjour, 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 bonjour! Ia spuneți-ne, cum ne simțim? Ce se întâmplă? Sunteți bine? El a evoluat foarte bine, într-un timp foarte scurt. Ca orice mamă, vin cu creierul de foame, vrei să faci repede ceva de mâncare. Am pus niște spaghete pe aragaz, dar nu pe ochiul din față, pe cel din spate. Copiii, cum sunt ei, nerăbdători. Unul a venit și a deschis ușa de la aragaz, celălalt a venit cu viteză, l-a împins și a sărit pe ușa de la aragaz și s-a răsturnat aragazul peste ei. Cu tot coate. Vrea să se băbâște. Arsurile au fost pe spate, i-a picat pe gât și pe mâini. Macaroanele acelea din interior puțin s-au transformat în ceva prin contact, adică fiind și ele erau cu structură, adică erau macaroane. Fiind macaroane, acelea sunt, ca niște obiecte încinse, cum ar veni. Chiar dacă se preling, chiar dacă este coapa, noi ce suntem? Să-i luăm cât mai repede, să-i facem cât mai repede bine și să-i trimitem înapoi acasă să nu sufere, adică dacă se poate fără niciun fel de semn. Acesta este scopul nostru, ceea ce facem și cu el. El este vindecat și va pleca fără nicio cicatrice acasă. Vrei să mergem acasă? Da. Ești pregătit? Mergem pe jos? Te joci foalgăți? Da. Și copii? Mergem în parc la copii? Da. Până dus mă pe acasă. Este, în orice caz, oricum ar fi, ceva care schimbă existența și mai ales să vă spun, nu vreau să fiu în locul părinților lor cu ceea ce simt ei. Am vrut să plecăm la o zi onomastică și l-am îmbrăcat, la fracțiune de secundă s-a dus la oală cu mâncare pe foc. Eu m-am dus până la ușă să-mi încalț, nevasta s-a dus ea cadou și el direct a trecut în gără și s-a dus cu altă de mântură, iar că a răgat și a căzut. I-am luptat după el, am văzut că m-a ars un pic pe mine la mână, i-am dat cu apă pe el. S-a prins luptat, l-am fășurat într-o pătură și am plecat pe el direct la spină. În primul rând trebuie puse niște cerșafuri, niște pături, în ceva ca să stingem totul. Adică sigur că se folosește și apă. Se poate folosi apă, dar în primul rând nu trebuie să existe flacără. Că nu trebuie să existe niciun foc, asta este evident. El trebuie stins, după care pur și simplu pus într-un cerșaf curat sau ceva și chemat salvarea și medicul. Aici este momentul când trebuie să știm unde trebuie să ajungă și când trebuie să ajungă. Și anume, el trebuie să ajungă nu la spital și nu la doctor, trebuie să ajungă la spitalul care îi se potrivește lui, adică care are expertiză în tratamentul arsurilor, și la doctorul care știe să trateze arsurile. Trebuie să fie un spital bine delineat, care are, antrenamentul respectiv și care poate să-ți asigure cel mai bun tratament cât mai repede cu putință. Noi avem formule de reanimare pentru fiecare minut, pentru fiecare oră.
vii? Vii, Alicia? A zis că este un miracol că a reușit să supraviețuiesc cu atâtea arsuri. Am avut ars din corp 90% suprafață corporală și 15% căile respiratorii, adică 105%. Iunie, pe 12 spre 13 noaptea 2020. A intrat peste mine în casă, un pușcărie și se mutase acolo lângă noi. Focul s-a extins într-o fracțiune de secundă, când a dat cu benzina, a sărit și pe pereți și în pat și s-a cuprins așa dintr-o dată tot. N-am avut timp să reacționez, să fac ceva. Că m-a prins așa, dintr-o dată. M-am trezit și am ieșit afară de acolo. M-a luat fratele meu, m-a dus la fântână și a pus apă pe mine. După aia a venit salvarea, poliția. Eram acolo în pat și el s-a gândit să arunce cu apă că poate se stinge focul înainte să mă ridic eu de acolo de pe pat. Nu a fost o decizie corectă, dar dacă asta a fost reacția lui, focul s-a extins și mai, adică se domolise puțin și apoi când a dat cu apă s-a ridicat din nou flacără mare și s-a întins și mai mult focul, dar dacă punea o pătură sau ceva, asta înnăbușea și nu se mai întindea focul. Eram la spital când am împlinit 18 ani și mi-a făcut doamna doctor un tort și au venit acolo cu doamnele asistente, cu baloane. Au avut cine să stea cu mine. A trebuit să stau singură. Doamnele asistente și doamnele infirmiere îmi dădeau să mănânc, să beau apă. Mai stăteau așa la povești cu mine. Părinții copilor care sunt trebuie să știe că contează foarte mult și recuperarea asta mentală, psihică. Pentru că degeaba îi trec rănile dacă rămâi așa psihic, nu... Iar să fii cu cineva acolo, să ai pe cineva cu care să vorbești, asta contează foarte mult. Mă gândeam să o pun mâine pe program să scot restul de capse și mai sunt 2 insule foarte mici, la, nu știu, de 4 pe 2 cm pe care vreau să mai pun câte o bucată de dreapă, dar strict atât. Încercăm să ne ridicăm, te-ai ridicat singur. De ridicat se ridică, mai mult puțin de mână pentru că e picioare. Poți să faci câțiva pași în față? Așa ceva nu mi-aduc aminte. Adică cu 2 picioare compromise, chiar că nu mi-aduc aminte. Cu electrocuție, cu 2 picioare o ședită în asta. Ai și prinde-te și cu aia aproape. Bravo. Și pe asta toată. Așa, bravo. Unde a durut aici? Terminasem orele, am vorbit cu o prietenă de-a mea ca să mergem în gară, ca să ne plimbăm, să stăm. Am stat noi ce am stat, am povestit. Pe final, când am fost să plecăm, mi-am zis dacă poate să-mi fac o poză când mă urc pe tren. I-am lăsat telefonul meu, am urcat pe tren și de acolo nu mai amintesc, dar din câte am înțeles, am atins firele de curent cu mâna și am fost electrocutat. Și în acel moment am fost și aruncat de pe tren. Era un tren ruginit, cu iarbă crescută pe lângă el și nu m-am gândit la vreun pericol atunci. Ai nevoie de niște lucruri stricte, de niște reguli, de transmiterea unor mesaje permanente, pentru că generațiile se schimbă, însă mesajul trebuie să fie acela, adică să știe și chiar poate să și vadă, chiar dacă sunt foarte duri. Ești obligat să transmiți aceste mesaje. Cum să ne protejăm de curentul electric care nu se vede. Să știi că orice lucru grav, când îl depășești, automat ești alt om. Gândește-te ce experiență ai acum, ce minte ai, cum ai trecut prin asta și cum îți dai seama și poți să faci altfel lucrurile de acum încolo. Îți spun din experiență, dintr-o grămadă de alți copii de vârsta ta, că după asta s-au întărit și și-au dat seama că au un destin, știi? Nouă ni se dă o viață și ne tărâm așa cu ea cum putem. Ție ți s-a mai dat una. Și având una în plus, înseamnă că ești un ales. Trebuie să faci ceva special cu ea.
Adică ești obligat să faci ceva special cu el. Copil de 15 ani care se urcă pe un tren pe 29 decembrie și care este electrocutat, adică intră în legătură cu înalta tensiune de deasupra și este aruncat și jos de pe tren. Arsură 50% din suprafața corpului și ce înseamnă 50% din suprafața corpului? Jumătate din suprafața corpului nu a mai avut acea legătură dintre interior și exterior, adică toate lichidele, tot ce se întâmplă, toate organele, tot sângele, toate plasma, toate vasele care sunt pe interior, deci acestea nu au mai avut ceva care să le oprească și să poată să fie filtrate ca să iasă în afară, prin transpirație, perspirație și toate celelalte, și tot ce se întâmplă de afară a intrat direct la legătură cu interiorul. Rezultatul pe care îl vedeți este un rezultat temporar, adică el arată ca și când ar fi, dar este în plină evoluție. Cum vă spuneam, timp de 2-3 ani, el trebuie îngrijit pentru că acestea încep să se retracte și nu vor mai arăta așa. Adică toate acestea se vor dezvolta cu timpul, grefele trebuie întreținute, timp de, vă spun, cel puțin 2 ani, dacă nu ce mai mult, noi trebuie să fim atenți la fiecare zi din viața lui și să păstrăm în această poziție toate elementele pe care le-am făcut. Presoterapie, masaje, mișcare, foarte important. Noi nu facem astronauți care merg așa sub formă ce, ci pur și simplu ei trebuie să fie un om normal care trebuie să se integreze în viața lui. Momentul plecării acasă este foarte important pentru că din noi toți 10 nu rămâne decât maică-sa. Și atunci maică-sa trebuie să știe exact ce trebuie să facă, să fie pregătită mental. Nici nu știi cum el a mai deschis ochii. În primul rând știa lucrurile astea, pentru că a fost un caz la Iași, dat la televizor. Tot așa eram toți 3 în cameră și i-am zis, băi Robert, nici măcar cu gândul să nu te duci, să te urci sau... Pentru că nu am putut să-i explic chiar cum explică cineva care cunoaște arcul ăla electric, dar mi-a explicat așa în mare, deci știa despre ce vorba. Au fost în grup mai mulți și că s-au urcat și alții 2, dar n-au apucat să ajungă. Numai pe meu era ca un fel de scară. Și s-a urcat pe scară așa, el primul, el a fost cu ideea, deci el a fost, s-a dat mare că face el cât rege. Îl văd că totuși îi dau lacrimi, că el e aici și cine m-a pus pe mine, de ce am făcut eu asta, că nu las, Robert, a fost o greșeală, a fost... Să nu încurajezi, asta trebuie. Nu trebuie să mai tare la fund dacă începi să zici, că ce ai făcut, că... Nu, să susții copilul, chiar dacă a făcut o greșeală imensă și asta e. Trecem noi și peste asta. Și? Mai sus, că poți. Aici te doare, nu? Lepte jos. Este un pacient cu o arsură extensivă pe o suprafață de 40% din suprafața corporală. A fost supus unor intervenții chirurgicale seriate cu excizie grefare. A fost supus unui tratament de recuperare corespunzător pentru ca aceste grefe să se integreze funcțional și complet, da? Să nu-i creeze niciun fel de limitare a mișcării și a necesitat ulterior și manevre de masaj, de presoterapie, care s-au făcut zilnic, de mai multe ori pe zi, pentru ca el să arate cum arată acum. Deci funcțional 100%. Nu pe genul. Așa, bravo. Și întinde mânuțele, bine, toate mânuțele întinse. Bravo, capul sus, uite-te la mânuțe. Asta este rezultatul la 3 luni. El a fost ortezat, a fost posturat corespunzător, a dormit în niște orteze speciale, da? Ca să poată să mențină această poziție și să nu se retragă pe parcursul nopții în poziție de aducție la nivelul corpului. Un copil a pus pe zine pe jos și pe pături și focul a venit pe jos și pe mine. Și a venit focul pe mine, acasă, în sălăuci. Și Cristi m-a luat în facură, cu ăla. Să nu-i din băț și mă stați. Este viața noastră. Important este să te implici în ceea ce și să-ți dai seama că ți s-a încredințat o ființă umană care a suferit cel mai mare accident pe care îl poate suporta o ființă umană și pe care tu trebuie să-l refaci în așa fel încât el trebuie să se întoarcă și să fie mai puternic decât a fost înainte.
pe fete. Nu le las singure absolut deloc. Încerc să le spun absolut despre toate riscurile. Le cam sperii, ce drept câteodată, dar au învățat și sunt destul de înțelegătoare. Nu se apropie de aragaz, nu umblă la prize, au înțeles în mare. Uneori vin să mă dea cu cremă sau ceva când mai mă zgârii sau pățesc câte ceva pe zonele cu cicatrici. Sunt asistent medical la spital, la urgență. Am sperat să pot ajuta și alți copii, așa mă gândeam când eram mică. Am zis că și eu am fost ajutată foarte mult și am zis că contează foarte mult să fie cineva care să te țină de mână, să te încurajeze. Părinții lucrau, aveam 5 ani și eu și surioara. Am rămas acasă, trebuia să vină să ne iau bunică, dar s-a întâmplat ceva și nu a mai venit. Noi știam că avem niște bomboane într-o altă cameră în care nu era încălzită, ne-am dus să le luăm și când ne-am întors ne-a fost foarte frig, ne-am apropiat de o sursă de căldură, în Reșeu, și aveam o rochiță lungă care s-a aprins. Nu am știut ce să facem fiind destul de mici și am ieșit afară. Fiind iarnă și vânt, s-a aprins mai tare rochița. Până am ajuns la un vecin care m-a luat și m-a într-un ceașaf și mi-a stins flacăra. Amintesc că țipam foarte tare. Era foarte dureros. Și m-am trezit într-o cameră colorată. Erau foarte multe girafe, cred că era camera de terapie. Erau foarte multe girafe și animale pe pereți. Cred că sunt mai mult de 10-15 intervenții. Multe de reconstrucție. Să pot să merg bine, să pot să întind mâna, că aveam mâna la un moment dat așa și a trebuit să îmi dea domnul profesor drumul să pot să o îndrept. Piciorul acesta la fel, l-aveam un pic îndoit și mi-a făcut o operație cu grefare pentru a-l putea mobiliza. A fost acum mult timp, acum 22 de ani, când aveam eu 2 ani și un pic, a fost un incident casnic cu o oală de apă fierbinte, a fost o sură prin lichid fierbinte. Acum sunt student la medicină, în anul 5. De foarte mult timp mi-am dorit să urmez drumul ăsta, adică m-au atras de mic științele exacte, în special biologia, și povestea mea, cumva, accidentul și tot ce mi s-a întâmplat a înclinat mult balanța. A fost cumva o alegere naturală. Perioadele astea, mai ales când am și mai crescut, când am fost mai mărișor puțin, într-adevăr încep să simți dinamica lucrurilor în spital, ce se întâmplă de când intri până când ieși, și a fost, da, un impuls în plus pentru a urma o carieră în profesia aceasta. Chiar dacă, nu știu, alți oameni spun, dacă ai fost atât de mult în spital ca și pacient, și adică de ce ți-ai mai dori să mai ai contact, să mai... Da, e un lucru pe care așa l-am simțit și cumva a contat mult, dar și această experiență, că simți ca și pacient destul de bine secția. E o muncă continuă, adică nu se termină niciodată, nici măcar între intervenții e mereu acea rutină cu masaj, cu kinetoterapie, da, cu alte lucruri și practic cumva te modelează așa, înveți practic să adopți în viața ta și să trăiești, să te adaptezi după, și te schimbă mult. Mama a fost cea care a fost alături de mine în tot drumul ăsta și zi de zi, așa cum te speli pe dinți, trebuia să faci și treaba asta. Masaj, purtatul fașelor elastice, schimbatul pansamentului, la început evitarea statului în soare, transpirația excesivă. Ca și copil, la început e mai greu să le accepti, adică îți pierzi răbdarea și e foarte important și suportul pe care l-ai din partea părinților, a celor apropiați.
Doamna care nu mi-aduc aminte decât cu Biblia, stând în colțul salonului, era un colț de salon și stătea în colț de salon și se rugă. A stat aici atâta vreme, nu ne făceam aminte decât de vreo 30 de operații. Probabil că au fost și mai multe. La 2 ani jumate a venit. În clasa a 9 mi se dă telefon de la facultate și îmi spune că domnul Delevlean, Vasilică, a solicitat să-i dau eu diploma, a câștigat o diplomă de cine vrea să devină chirurg plastician și el vrea să o dau eu. Și m-am dus acolo, în clasa a 9, deci el mă cheamă acolo să-i dau diplomă de chirurgie plastică. Și spune că o să facă chirurgie plastică. Pentru că semnele rămân și oamenii privesc și destul de urât uneori. Când ești la școală e iarăși foarte greu, copiii râd foarte mult. Fără să-și dea seama că-s mici. Dar este greu. E foarte important de lucrat cu conștientizarea deficienței celorlalți, de a avea îngăduință față de a-l ajuta, de a-l înțelege, de a socoti că este un cadou faptul că ai posibilitatea să ai pe cineva pe care poți să-l ajuți și poți să-l ridici. Îți spune niște lucruri pe care tu practic nu o să le gândești niciodată. Pentru că, vă spun, el a văzut moartea, a văzut ce este dincolo. Trebuie avut o grijă specială, trebuie înțeleși. Ai de învățat o grămadă de lucruri de la ei, de la niște supraviețuitori. Noi, pacienții care am suferit arsuri, să spun așa, nu știu dacă avem nevoie neapărat de empatie aceea, de milă, ca să spun asta, ci doar de normalitate, de a privi lucrurile normal. Unul în raport cu celălalt între două persoane care una a fost afectată și una nu a trecut prin asta.